Trăim într-un moment în care e-commerce-ul pare că merge. Până când te uiți mai atent și îți dai seama că nu mai e chiar ce era. Traficul există, comenzile există, dar profitul, claritatea, direcția... Astăzi nu vorbim doar despre un hype, vorbim despre ce se întâmplă cu adevărat în e-commerce-ul din România la final de aprilie 2026. Alături de mine este Andrei Radu, unul dintre cei mai conectați oameni la realitatea din piață, cofondator GPEC și omul care vede an de an cum arată e-commerce-ul din interior, cu bune, dar mai ales cu lucruri care nu se spun. Eu sunt Ceaba Demeter, iar acesta este Forum IT, înregistrat în studioul iTalks. Înainte să începem, un gând simplu. 89 dintre cei care urmăresc, adică voi, episoadele noastre săptămânal, nu sunteți încă abonați, cel puțin așa ne arată datele. Dacă vi se pare valoros ceea ce facem aici, apăsați butonul subscribe și activați notificările. Ne ajută mai mult decât credeți. Mulțumim foarte frumos! Dar haideți să trecem la treabă, haideți să vedem despre ce este real și ce e doar percepție în e-commerce-ul de astăzi. Salut Andrei, mulțumesc din nou că ai acceptat invitația noastră la un nou episod Forum IT. Vă salut, oameni dragi, te salut, Ciobo, mulțumesc tare mult pentru invitație. După cum vezi, m-am pregătit cu multe întrebări. De fapt, sunt subiecte despre care aș dori să discut cu tine. Înainte să trecem la treabă, sunt 3-4 categorii de subiecte care aș dori să discut cu tine, Andrei. Hai să te provoc puțin altfel. Dacă ar trebui să caracterizezi 2026, cel puțin ce a trecut până la acest moment, în e-commerce, în 3 cuvinte, care ar fi aceste 3 cuvinte? Foarte mișto întrebarea. Dificil start, adică dificil, a spune. Competiție, neîncredere și aș adăuga un cuvânt în plus, un al 4-lea termen, da? Speranță, optimism. Speranță/optimism. Păi sper să avem o discuție optimistă, dar în egală măsură punând accentul și pe acele lucruri care sunt bine de reținut și de, mai ales, avut atenție acolo. Ca atare, hai să trecem la primul capitol, hai să vedem cam pe unde stă e-commerce-ul anul acesta. Am avut, cred că în ianuarie am avut ultima înregistrare alături de, împreună la Forum IT. De atunci, cum arată 2023 la nivel de date? Dăm 2-3 idei ca să înțeleagă cei care se uită la noi cam pe unde stăm cu e-commerce, atât din punct de vedere al magazinelor online, cât și poate și din punct de vedere al utilizatorilor magazinelor online. 2026, cred că te referi. Ai spus da, 2020. Dacă avem deja date. Da. Primul trimestru din 2026, apropo de ce îți povesteam, a început fragil. A început pesimist. Am stat de vorbă cu câteva magazine online care fac parte din comunitatea noastră și cu care ținem legătura constant și care reprezintă verticale diferite de piață, că mă interesează să iau pulsul și din zona de electro-IT, și din zona de fashion, articole pentru copii și așa mai departe, dar toate au avut niște elemente comune, respectiv faptul că ianuarie-februarie au fost luni slabe din punct de vedere vânzări. Year-to-year slabe. Year-to-year, da, adică comparativ cu aceeași perioadă din 2025. Ianuarie, unul din motive a fost, sau cel puțin cei care au răspuns intuiesc că ianuarie a fost o lună slabă pentru că a început târziu din punct de vedere revenire la birou, reintrare în activitate, a fost o vacanță prelungită, oamenii au fost plecați, deci practic jumătate de lună a fost cam moartă. Martie a fost o lună bună, invariabil de domeniu, adică indiferent ce categorie vinzi de produse, și din păcate trecând peste trimestrul 1, aprilie a reînregistrat scăderi. Deci martie n-a ajuns niciodată pe break-even măcar, adică față de Q1 din 2025, n-a ajuns la 0, dar diferența până la 0 s-a diminuat, adică a fost tot pe scădere, dar a fost diferență mai mică până la 0, iar aprilie a mărit din nou gap-ul de la minus la 0. Îmi place să discut cu tine pentru că ai datele la zi și ne dai ora exactă cum ar veni în e-commerce din România.
Hai să ne gândim așa, ce s-a rupt față de 2025 sau 2024? De unde e această scădere și dacă este, din ce vezi tu, va fi izolat doar pe Q1 sau poate e o tendință a la lung puțin? O să încerc să răspund, să încep cu răspunsul pentru ultima parte a întrebării tale. Eu cred, și sper să nu mă înșel, nu am un glob de cristal, dar eu cred din ceea ce văd că nu va fi o tendință care va funcționa pe tot parcursul anului. Adică începutul este mai dificil, dar eu cred că ne vom reveni pe măsură ce înaintăm în timp. Adică pe Q2, pe Q3 și mai ales spre Q4, care prin definiție este un Q bun pentru e-commerce. Acum, revenind la prima parte a întrebării tale, sunt mai mulți factori care pot fi cauzele acestei probleme. În primul rând să nu uităm de ceea ce s-a întâmplat la mijlocul anului trecut. Mărire de TVA, crescut de inflație. Noi am avut și facem un studiu permanent, an de an, împreună cu cei de la iSense Solutions, care la nivel de octombrie 2025 identificase deja, urmărea deja creșterea ratei inflației și care ajunsese în ultimele 2 luni, deci septembrie-august, era la 9,9% și ea s-a menținut undeva spre 10% până la final de an, chiar și acum, la început de an, am avut tot 10% inflație. Asta înseamnă clar, puterea de cumpărare a scăzut, cu TVA-ul crescut de asemenea, puterea de cumpărare a scăzut, deci toată povara asta în ceea ce înseamnă taxe și banii pe care îi iau oamenii în buzunar, pur și simplu, este clar că oamenii sunt din ce în ce mai atenți la pe ce cheltuiesc, când cheltuiesc și cu ce frecvență cheltuiesc. Indiferent de mediul din care cumpără. Da? Ceea ce nu este rău. Ceea ce nu este rău. Dar consumul, să nu se înțeleagă, vreau să fie foarte clar pentru toți cei care ne urmăresc, să nu se înțeleagă că doar e-commerce-ul scade. Deci datele INS, Institutul Național de Statistică, arată că acest consum overall a scăzut cu 10% în primul trimestru din anul ăsta. Overall. Dacă vorbim de retail, că vorbim de e-commerce, never mind. Deci în toate domeniile. Asta este o chestiune. O a doua chestiune ține de factorii imprevizibili, care se declanșează fără... Deci noi facem niște forecast-uri ca orice business, da? Și la un moment dat se declanșează un război. Undeva. Da? Lucru care ne impactează în mod direct, nu pot să spun indirect, că în momentul în care la 2-3 săptămâni distanță de când s-a declanșat războiul în Iran, prețul combustibilului a crescut, a explodat pur și simplu, deja toate magazinele online, toți cei care au legătură cu a face livrări, companii de curierat și așa mai departe, au avut a huge problem. Da? Adică dacă iei în calcul creșterea procentuală de la, nu știu, 8 lei sau în jur de 8 lei cât era litru de combustibil înainte de izbucnirea războiului în Iran, la 10 lei, este mare diferență. Da? Și atunci toată lumea a refăcut forecast-urile și a început să, ok, din ce tăiem, ce facem, ce dregem. Bineînțeles că, de asemenea, pe buzunarul consumatorului obișnuit, pe end user, pe cel care face cumpărături, și el a resimțit această creștere. Că o resimți în toate produsele, e scumpirea în lanț, n-are sens să explic, eu nu sunt analist economic, Adrian e invitatul vostru. Adrian Negrescu. Negrescu este excepțional pe zona asta. Dar totul se resimte, e scumpirea în lanț, pe alimente, pe absolut orice. Și pe buzunarul consumatorului este o presiune. De asta, din punctul meu de vedere, cel puțin aceste două motive sunt principalele cauze pentru care vedem un început de an firav în ceea ce înseamnă e-commerce, pentru că asta ne interesează. Dar dacă ne referim la consum overall, că este retail și așa mai departe, el este firav peste tot. Hai să continuăm. Spuneai că anul acesta a început sub egida următoarelor cuvinte cheie: dificil, competiție, dar și speranță și optimist. Da. Nu vreau să vindem speranțe deșarte sau idei care nu sunt realiste, dar
îmi doresc să avem și să fim foarte constructivi. Pe unde se câștigă sau unde putem câștiga sau recâștiga ceea ce s-a pierdut în primul trimestru, în 2026 și ce recomanzi antreprenorilor, cei care au magazine online? Și poate și consumatorilor la ce să fie atenți în contextul acesta de reașezare poate a vânzărilor. Când am spus de și speranță și optimism, și eu ca și tine nu o spun doar de dragul de a o spune. Adică nu este doar o chestie de hai să fim în continuare pe ideea de Doamne ajută, o să fie bine. Mă uit la magazine online care au făcut, exact ca în pandemie, au pivotat. În ce sens? Adică cu puțin înainte de finalul anului trecut și-au dat seama că urmează o perioadă dificilă și în oferta lor de produse au început să caute produse mai ieftine. Pentru că în momentul de față, pe asta se pune accent. Am stat ieri de vorbă cu un magazin online care mi-a spus dacă nu aduceam în ofertă produse mai ieftine, probabil că dădeam faliment. Culmea este că ai noștri deci comportamentul consumatorilor s-a schimbat atât de tare într-o perioadă foarte scurtă de timp, într-un an de zile. Ai noștri consumatori care spuneau până acum noi vrem produsul în 24 de ore. Să ne vină la ușă, rapid, ultra rapid. Nu spun că s-a schimbat radical acest comportament, dar acum iau în calcul prețul produsului și sunt dispuși să aștepte 2 săptămâni până când li se livrează acel produs. Și mă refer aici, atenție, la magazine online pur românești. Nu mă refer la magazine din afara României și așa mai departe. Magazinul de care povesteam a lansat efectiv în oferta lui, a făcut precomenzi. Și a spus, ok, vrei produsul, nu e nicio problemă, dar atenție, ți-l aducem peste 2 săptămâni. Iar consumatorii au spus, no worries, prefer acel produs pentru că este mai ieftin, este în bugetul meu și aștept 2 săptămâni. Asta înseamnă, ca să mă întorc la întrebarea ta, asta înseamnă că există speranță atâta vreme cât ești flexibil și te pliezi pe momentul actual. Cât devii rapid, mulat pe situația actuală și spui, ok, ce pot să schimb în business-ul meu? Schimb oferta, schimb serviciile, schimb, nu știu, orice, ceva la care tu pivotezi. Așa cum a fost în pandemie magazine online care vindeau electro-IT și au început să vândă drojdie. Da? Tocmai pentru că asta se căuta și ăla era momentul în care trebuia să faci chestia asta. Deci, din punctul meu de vedere, optimism există. Închei și iartă-mă, te rog, Ciobo, că te-am întrerupt, înțeleg că urmează să mă întrebi altceva, dar deci optimism există. Important este să fii tot timpul ancorat la realitățile pieței și să te miști în conformitate cu ea și cu rapiditatea pe care o vedem cu toții în jurul nostru. Ziceai de reorientare către produse poate mai ieftine. Are legătură această tendință, pentru că înțeleg că este și o schimbare de comportament al consumatorului în contextul actual, cel puțin. Are oare legătură și cu intrarea pe piața din România a jucătorilor mari din Asia, magazinele mari online, care more or less au produse mai ieftine sau mai accesibile? Sau deocamdată împing aceste produse care s-ar putea să fi luat o bucățică interesantă, importantă din tot ce au vândut magazinele online anterior sau doar a adăugat încă un layer încă o marjă de procent de cumpărători online? Cum vedeți? Eu cred că da, adică eu cred că această intrare a jucătorilor internaționali pe produse mai ieftine, pe low budget, a făcut cumva un fel de educație în piață care s-a pliat exact pe o necesitate actuală. Adică au potrivit momentul, fără să vrea. Da? Că nimeni nu se aștepta că, domnule, o să fie o situație economică mai dificilă în România, iată crește TVA-ul, iată scade consumul și așa mai departe. Dar tocmai pentru că acest magazin online din România cu care stăteam de vorbă și care mi-a spus
Măi, incredibil, acum un an de zile nimeni n-ar fi așteptat 2 săptămâni de zile ca să-i vină produsul de la noi. Eu cred că ăsta este un semnal al ceea ce au făcut jucătorii extra-UE și care nu puteau să livreze atât de repede precum un magazin din România, dar au obișnuit consumatorii din România cu produse ieftine și termene de livrare mai mari. Și uite că de asta, deocamdată, consumatorii noștri au ajuns să zică dar 2 săptămâni nu e chiar așa un capăt de țară. It's all good, dar e ieftin, e ok, mă coafează în momentul ăsta. Deci, cred că are o legătură strânsă cu intrarea jucătorilor chinezi, să le spunem așa. Deja ai menționat câteva aspecte vis-a-vis de întrebarea mea care vreau să-ți adresez și anume, dacă ne uităm la piață, cine câștigă în 2026 și ce au în comun? Ce vor avea în comun? Da, cine va câștiga în 2026 și mai departe, din punctul meu de vedere, sunt magazinele online care învață să facă branding, care învață să fie diferite, care demonstrează consumatorilor și clienților lor că au diferențiatori în sine. Sunt cei care vor pune accent pe calitatea serviciilor, pe loializarea clienților, pe retenția lor. Nu se vor bate neapărat în achiziția de noi clienți, decât dacă ești un business foarte mic și nu ai o bază anume de clienți cu care să poți comunica. Da? Dacă ești un business mic, întotdeauna va trebui să achiziționezi new customers. Evident. Dar dacă ai deja niște clienți, eu cred că magazinele care vor avea grijă de clienții lor vor fi primele care vor avea de câștigat, fără să se lupte în costuri din ce în ce mai mari pe zona de advertising online, pe care am mai povestit de-a lungul timpului. Și, bineînțeles, extinderea ofertei pe produsele care se caută astăzi și extinderea pe cât mai multe canale de vânzare, nu doar pe canalul propriu. Da? Și aici mă refer la marketplace și cross-border în mod particular. Întoarcem puțin foaia, la mine e electronic, deci pixelul, ca să zic așa. Dacă ar trebui să dai un sfat unui magazin online din România, ce să oprească începând de mâine, ce ai spune? Ce să oprească, da. Ai spus? Ce să nu mai facă? Depinde ce face fiecare. E greu să răspund la chestia asta, că din punctul meu de vedere, n-aș răspunde neapărat în mod direct, pentru că nu știu spețele fiecărui magazin online. Ar trebui să fiu, nu știu, membru în board la fiecare magazin și să spun don't do that and don't do that. Dar ce aș spune ar fi să optimizeze procesele logistice, să se folosească de tehnologie, să se folosească de AI, pentru că este aici ca să rămână, și să optimizeze chestiile astea de tot ce ține de ce a făcut până acum, de la, nu știu, campanii de marketing până la logistică în depozit, fulfillment și așa mai departe, în așa fel încât să scadă costurile. Deci primul lucru la care m-aș uita este optimizarea costurilor. Pentru că nu traversăm, să fim serioși, ăsta e adevărul, că ne place sau nu ne place, nu traversăm o perioadă roz. Inclusiv consumatorii în momentul de față, când spuneam altă dată la tine în emisiune și în alte intervenții pe care le-am avut și spuneam, domne, în fashion, în beauty, în zona asta de cosmetice, health, pharma și așa mai departe, se iau decizii de cumpărături de impuls, încă se mai iau, dar atenție că ele scad. Deci din ce în ce mai mulți oameni, din ce în ce mai mulți consumatori nu mai iau decizia de cumpărare în impulsul de moment. Asta înseamnă că și magazinele online nu se mai pot baza pe niște achiziții care se făceau așa, știi, pognind din degete, ci pur și simplu
trebuie să rețină, să aibă grijă să-și rețină numărul de comenzi pe care le aveau până acum prin optimizarea costurilor. Mhm. Pentru că e din ce în ce mai complicat. Un alt magazin cu care am mai stat de vorbă îmi spunea noi am reușit să fim în primul trimestru din anul ăsta un pic pe plus. Dar a fost singurul magazin din toate cu care am stat de vorbă și care a zis am reușit să fim un pic pe plus. Dar cu un efort de marketing și de resurse umane mult, de 2 ori, de 3 ori mai mult peste Q1 din 2025. Am obosit toți, a obosit echipa, suntem la pământ, dar au reușit în felul ăsta. Asta înseamnă că toată partea asta de efort și așa mai departe, unde poți optimiza procese, poate să fie înlocuită, optimizată cu ajutorul tehnologiei. Ăsta ar fi sfatul meu către magazinele online. Nu neapărat ce nu să mai facă, pentru că nu știu fiecare ce face. Acolo e inner business și rețeta fiecăruia, mămăliga fiecăruia. Eu am notat de la tine tehnologizare, AI și optimizare, atât procese cât și probabil că și partea de marketing și de resurse umane și tot ce înseamnă customer care, care face diferența. Bun. Andrei, alunec spre o altă parte a discuției noastre și anume știu că voi la GPEC deja ați început niște procese foarte interesante care unele se vor termina în mai și anume avem un summit în mai, un eveniment, dar altele se vor termina abia în toamnă când se termină jurizarea magazinelor online. Din acest context de a vedea foarte multe magazine din interior, din acele KPI-uri, acele criterii de jurizare și de fapt de optimizare, că despre asta e vorba, în egală măsură ai chestii, ai metrici tehnici, cum ar veni, dar și discuți cu acele magazine online, cu ownerii aceia, sau discutați echipa care este în spatele GPEC-ului. Ce se vede foarte frecvent la acele companii care, fără nicio surprindere, s-ar putea să câștige premii an de an la GPEC. Ce fac ei bine? Ce fac bine este că implementează bunele practici. Ăsta este motivul pentru care sunt magazine care câștigă an de an la GPEC. Pentru că am mai povestit noi la un moment dat, Ciobo, noi actualizăm criteriile de evaluare an de an și ținem pasul cu ceea ce se întâmplă astăzi în zona asta de e-commerce la nivel internațional. Inclusiv anul ăsta o să fie un shift, un update major al criteriilor pe zona de mobile, pe zona de customer experience și pe toate criteriile overall, inclusiv pe SEO, securitate și așa mai departe. Pentru că probabil că și pe AI, pe LLM, partea aceasta și pe zona de accesibilitate, pentru că deja există o lege în domeniul ăsta și așa mai departe. Deci, magazinele care țin cont de lucrurile astea și aplică toate tips and tricks legate de cum să-ți optimizezi rata de conversie, cum să-ți creezi niște call to action-uri mai bune, în așa fel încât să-l faci pe clientul tău să dea click, să completeze, cum să-ți optimizezi, de exemplu, formularul de checkout, în așa fel încât rata de abandon a coșului de cumpărături și a procesului de checkout să fie din ce în ce mai mică, nu au decât de câștigat. Deci ele, pe lângă faptul că câștigă un trofeu la GPEC, Doamne ajută să fie bine, în sensul că le felicităm, dar câștigă business. Despre asta este vorba. Câștigă mai mult business, câștigă clienți care cumpără. Pentru că dacă nu-ți mai abandonează, 40%, 45% cât este media, procesul de formularul de checkout, da? Și ți abandonează 30%, tu ai câștigat 15% clienți în plus. Corect. Ceea ce înseamnă bani. Deci ăsta este diferențiatorul sau cei care reușesc să câștige, implementează ceea ce le spun oamenii ăștia cu experiență din stafful GPEC, din stafful numit auditori GPEC, vin și ne explică, uite de ce este bine să implementezi chestiunea asta. Este ca și cum eu m-aș duce, eu m-aș duce la un medic bun, da? Și el mi-ar spune, măi, dragă Andrei, dacă tu renunți la fumat,
da? Că sunt un vicios, o să trăiești cu 3 ani în plus. Și eu am să spun, I don't give a damn about this stuff. Da? Adică nu contează. Și am să mor cu 3 ani mai devreme. Da? Așa sunt unii. Sau să nu fim așa de partea asta, putem să ne gândim la serviciul de mașini, unde ni se recomandă să facem schimbul de ulei. Nu facem schimbul de ulei? Se întâmplă anumite lucruri cu motorașul nostru, atât din mașinuță, cât și din sufletelul nostru. Înțeleg că și aveți peste 200 de criterii. Acum nu știu câte criterii se vor adăuga anul acesta și câte scoateți și câte adăugați, că am înțeles că faceți și eu. Tot acolo. Echipa este mare, sunteți vreo 20 și ceva de persoane care timp de multe luni stau aproape de magazinele online. Înțeleg de ce vin magazinele online, de ce se înscriu, pentru că aplicând acele criterii și din runde de recomandări, ajung să fie mai buni la final și nu doar de amorul artei, ci și pentru partea de business, cum ai zis tu. Dar te întreb astfel, de ce vin oamenii la evenimentele GPEC în sală? Că sunt. Și eu am fost de multe ori și voi fi și în viitor. Eu cred, și din ceea ce văd în formularele de feedback, eu cred că în primul rând pentru content, pentru calitatea contentului. Pentru a învăța de la niște specialiști internaționali de clasă A, pentru a învăța din experiența lor și de asta îmi și explic de ce de foarte multe ori oamenii intră în sală și nu stau pe culoare. Da? Adică, rare o se întâmplă acest lucru. Da, deci ăsta este, din punctul meu de vedere, principalul motiv. Faptul că vii pentru un conținut foarte bun, fără bla-bla-uri, fără chestiuni promoționale și așa mai departe, cu chestii concrete, hands-on. Un al doilea motiv, în pauzele de cafea, de prânz și așa mai departe, evident, acest al doilea motiv ține de partea de networking, de socializare, de interacțiune interumană, de care ne-a fost atât de dor în pandemie și mă bucur că ne revedem în format in-person de niște ani de zile și pentru că noi, ca toți oamenii, simțim nevoia să ne întâlnim, să discutăm, să stabilim poate o întâlnire detaliată pe mai încolo, să luăm un contact de la o companie cu care poate o să vrem să lucrăm și așa mai departe. Deci, cele două, eu cred că astea două sunt motivele principale, cu accent pe prima parte, partea legată de content pentru cei care intră în sală. Mi-a ridicat o minge la fileu, n-am cum să nu te întreb, sunteți la ediția 21 cel puțin, și mulți înainte, ați trecut de 20, ați trecut de majorat. Apropo de content, dă-mi idei din categoria line-up. Cine va fi și ce subiecte vor fi acoperite? Înțeleg că unele lucruri doriți să păstrați oarecum în secret, dezvăluiți pe cum ne apropiem de eveniment. Pe parcurs, da. Ce pot să spun este că toți cei 4 speakeri internaționali care vor urca pe scenă sunt deja dezvăluiți, sunt live pe site-ul nostru. Ultimul speaker care a fost urcat pe site a fost urcat sâmbătă, deci nu am făcut tam-tam pe el, nu știu dacă cineva era cu ochii pe site-ul GPEC și cu degetul pe refresh, am văzut. Pe browser. Dar ca idee sunt 4 speakeri internaționali, Alun Lucas, Harry Linforce, Lauren Petrulo și Michael Lagarde. Fiecare din ei va aborda un topic diferit și important în contextul actual pentru ce înseamnă business e-commerce. De exemplu, Alun o să povestească despre cum ne optimizăm formularele de checkout, tocmai pentru a nu pierde conversii, exact ce povesteam mai devreme, adică cum facem să reținem cât mai mulți clienți. Harry o să povestească despre cum poți să construiești business-ul, cum poți să-ți creezi brandul de business și să te folosești de social media pentru a-ți promova brandul pe mai departe. Lauren Petrulo este o foarte mișto specialistă în zona de digital marketing, social media și PPC. Va vorbi probabil exact pe topicurile astea. Recunosc că în momentul de față nu am pur și simplu topicul ei, de-abia am anunțat-o sâmbătă,
dar sunt convins că va discuta în direcția de digital marketing și social media, iar Michael Agard va vorbi de tot lanțul de fricțiuni care pot apărea în procesul de checkout, user experience atunci și customer journey atunci când un utilizator navighează pe site-ul unui magazin online. Deci toți cei 4 vor avea speech-uri super practice, hands-on, cu foarte multe exemple concrete și ei fiind doar speakerii internaționali, cărora li se adaugă specialiștii noștri din România, din punctul meu de vedere, la același nivel de cunoștințe cu speakerii internaționali. Vorbesc de Valentin Radu, Cristi Movilă, Cornela Mariei. By the way, Cornela Mariei cred că este primul antreprenor care a fost inclus în topul Forbes 30 Under 30 la nivel european. Este fondatorul Dot Lumen, ochelari pentru nevăzători, are o poveste excepțională de viață, apropo de născut dintr-o familie cu dizabilități, el fiind singurul care nu are dizabilități în zona asta și a creat această tehnologie cu tehnologie Nvidia în spate și așa mai departe. Eu nu abia aștept să văd line-up-ul Îl urmăresc ăsta. și eu de mult timp și abia aștept și eu să văd pe scenă pe el. Exact. Cam asta e de principiu, adică cam asta pregătim pentru audiența acum pe 26 mai. Eu zic un eveniment care n-ar merita ratat de niciun om care activează în domeniul digital. Andrei, eu îți mulțumesc foarte mult pentru aceste informații la cald despre e-commerce în România. Iată, suntem aproape de final de aprilie, oricum a trecut Q1. Sunt curios cum o să arată Q2. Sper că acea speranță și optimism să se mențină, chiar dacă începutul a fost mai dificil, sub egida competiției. Competiția nu este întotdeauna un lucru rău, poate să aducă la suprafață multe optimizări, cum ai spus, important să se optimizeze atât procese cât și tehnologii, cât și anumite lucruri și să punem accent pe branding, pe diferențiere și pe loializarea clienților, tocmai pentru că poate că este o perioadă mai dificilă, dar atenție, mare atenție, branding-ul și loializare o să vă ajute nu doar în perioada de criză, ci și ulterior foarte mult. Iar vis-a-vis de GPEC și evenimentele GPEC, nu ai menționat când este următorul eveniment. 26 mai. 26 mai 2026 la Teatrul Național București, după care mai vorbim de celelalte evenimente, Școală de Vară și GPEC Summit din toamnă. L-am văzut pe ani. Mulțumesc frumos, Andrei, pentru aceste informații. Avem un obicei, ca de obicei, știi acest lucru la noi la iTalks. Fiecare invitat lasă o întrebare pentru următorul invitat, neștiind cine va fi acea persoană, iar invitata anterioară ți-a lăsat o întrebare foarte frumoasă, aș zice eu, care sună în felul următor. Îți spun că este o invitată de limbă care a vorbit în limba engleză, după care traduc. What are the things that bring to your life joy? Care sunt acele lucruri care aduc plăcere, bucurie în viața ta? Andrei Radu. O să lansez, evident, și tu o altă întrebare. Dacă vorbesc de viață personală, vorbesc și. Okay. Am să răspund din ambele perspective. Din perspectivă de viață personală, sunt două lucruri importante care mă fac să mă simt fericit. Zâmbetul persoanei apropiate mie și pisica. Da? Sunt două entități, evident, poate nu în egală măsură fiecare, dar două entități foarte dragi. Hai că te-ai scos. E bine. Evident. Iar dacă vorbesc din punct de vedere profesional, cea mai mișto bucurie este atunci când urc pe scenă și văd sala plină la GPEC și oamenii dragi, apropiați mie în jurul meu. Este lucru care îmi ia orice urmă de oboseală, orice urmă de trac, orice urmă de stres, când văd chipurile alea zâmbitoare și oamenii apropiați în sală la TNP.
Eu abia aștept să văd sala, să văd acel countdown de 10, 9, 8, 7, 5, 3, 2, 1 și începe GP cu acea proiecție foarte mișto hollywoodiană, aș spune, al deschiderii GPEC Summit din mai. Eu să fiu în sală și sper să fie alături de noi și alte persoane care astăzi se uită la noi, pentru că, cum spunea și Andrei, și pot spune ca și participant, deja serial participant, ca să zic așa, e un loc mișto unde primesc informații de calitate de la oameni de calitate. Se întâmplă să cunosc chiar și vreo 2 dintre speakerii internaționali și cu siguranță mulți dintre speakerii români. Și încă un lucru, networking, care se întâmplă, atenție, nu în timpul prezentărilor, pentru că prezentările sunt foarte, foarte utile și bune și prefer să fiu în sală, dar sunt și foarte multe momente când putem să facem acel networking pe hall-uri, să vedem chiar și expozanții, care este un alt highlight ai evenimentului. Mulțumesc, Andrei, foarte mult că ai fost alături de noi. Te așteptăm oricând. Îți doresc succes la evenimentul acesta. Iar acesta a fost cam episodul de astăzi, în care am vorbit, sper eu, fără filtre și utilitate maximă despre unde se află e-commerce-ul din România acum, de la date, la realități în piață, la presiune pe profit, pe schimbări de comportament ale clienților și impactul real al AI-ului. Dar mai ales despre ce trebuie să înțelegem și să facem diferit în 2026 pentru a rămâne relevanți. Dacă ți-a fost util, apasă subscribe, dacă n-ai făcut deja, evident, activând și notificările. Cum spuneam, 89% din cei care urmăresc episoadele noastre încă nu sunt abonați. Ceea ce puteți să faceți să schimbați acest lucru. Episodul acesta, dacă dați mai departe către cineva care poate lucrează în e-commerce, poate are un magazin sau dorește să investească într-un magazin, cu siguranță că o să-l ajutați. Eu sunt Cioba Demeter, iar acesta a fost Forum IT, încă un episod înregistrat în studioul iTalks. Conversația continuă, iar deciziile bune apar când, sper eu, adevărul devine mai clar. Mulțumesc!